Aș vrea să începem să discutăm problematica din această carte foarte recent apărută la editura Humanitas, dintr-o perspectivă mai personală. De pildă, ce neajunsuri ați avut în ceea ce privește reclamele țintite? Felul cum se comportă algoritmii pe rețelele sociale sau pe YouTube sau pe Google. Eu mă consider un cetățean foarte norocos să trăiesc în aceste vremuri în care tehnologia vine să sprijine intenții încă nici născute în mintea noastră. Și adesea ne bucurăm de toate aceste binecuvântări aduse de tehnologie la un singur clic distanță și din cauza aceasta șocul când tehnologia derapează este și mai mare. Și decât să fac niște analize foarte structurale, m-aș duce către niște întâmplări cu rol mai degrabă anecdotic, n-aș face acum judecăți ale întregii industrii, așa că, dar personale, autentice, da. Și una dintre întâmplările care mi-a dat fiori pe șirea spinării a fost într-o vacanță. Tocmai când ești cu garda mai jos, mai deschis explorării, ca poate că în zilele de muncă, stresul nu te face să apreciezi toate beneficiile tehnologiei și în vacanță, luna august, Budapesta, la un moment dat, alături de soția mea, primesc un mesaj de la niște prieteni și noi ne dreptăm spre Budapesta. Rezervă-mi, te rog, ceva, prieten bun, așa, în zona în care te afli și tu, ca să putem petrece seara împreună. Moment în care, automat, bucuros de binecuvântarea tehnologiei, deschid booking.com de pe telefonul mobil și caut în zona în care ne aflam opțiuni de cazare. Șoc. Dintr-o dată mă uit la niște prețuri mult mai mari decât mă așteptam. O întreb pe soția mea, atât de mult plătim, acestea nu sunt prețuri de Paris, atâta plătim noi cazare în Budapesta. Ea foarte surprinsă, nu este un preț ok, cum de tu ai astfel de oferte? Zic, uite-te, telefonul mi se descarcă, hai te rog să intrăm la un Starbucks, astfel încât să putem continua căutarea. Intru în Starbucks, bag telefonul la încărcat, un telefon care era adevărat sub 20%, de, cred că era 15%, toate prețurile scad de la jumate. Toate prețurile instant, vizibil, în momentul când eu mi-am alimentat telefonul, s-au înjumătățit. În continuare, mult peste ceea ce plătise soția mea, cea care făcuse rezervările, dar înjumătățite față de 5 minute înainte, când telefonul meu era în prag de a-și da duhul. Începând mai încolo să investighez, am aflat că modul prin care Booking stabilește aceste prețuri personalizate, față de care mulți avem emoții pozitive, este pe baza unui număr extraordinar de mare de parametri. În primul rând, urgența pentru utilizator. Faptul că el, un site web, până la urmă, o aplicație de mobil, mi-a luat nivelul bateriei, mi-a luat faptul că cazarea noastră fusese făcută de soția mea și din punctul de vedere al Booking eram pentru prima oară în Budapesta. M-a considerat un turist neexperimentat, fără niște repere ale acestor cazări și a exploatat la maxim, ajungând la mai mult de 3 ori prețul pe care soția mea l-a obținut încercând să facă aceeași operație din confortul unui laptop a cărui baterie nu era în nivel critic. Deci, plaja aceasta, pe de-o parte, de informații pe care aceste aplicații le colectează, modul cum ele sunt folosite împotriva utilizatorilor, adesea nu este înțeleasă, cunoscută. Acesta a fost un moment de duș rece în care mi-am dat seama că este o relație asimetrică, în care noi proiectăm intenționalități pozitive ale acestor aplicații, fără să avem vreo modalitate să verificăm dacă ele sunt sau nu oneste, dacă exploatează sau nu. Mergem cu Uber adesea, da? Și ne așteptăm ca Uber-ul să aibă interesele noastre ale clienților ca un obiectiv principal. Iarăși, Uber-ul schimbă algoritmul, poate să schimbă algoritmul chiar pe parcursul unei singure zi. Au fost numeroase articole în presa britanică, mai ales revista Wired, care a investigat momente în care algoritmul de la Uber era menit tocmai să exploateze turiști, utilizatori vulnerabili care nu cunosc starea orașului și, evident, să îl ocolească.
într-un mod similar, la un moment dat, verificând istoricul soției mele de călătorii Uber, mi-am dat seama că face niște trasee, în multe cazuri, mult, mult mai lungi. Diferența dintre Uber și un șofer de taxi este că chiar dacă te duce prin locuri ocolite pentru a-ți face o cursă mai lungă, odată coborât dintr-un taxi, rămâi cu o pagubă unei curse. Uber-ul va reuși să te profileze, este acum sub investigație, dar acesta a fost un proces lung în care rolul central l-au jucat mai multe ONG-uri preocupate de abuzurile pe care aceste companii de tehnologie le-au făcut asupra utilizatorilor și încercând să obțină un tip de răspuns față de aceste situații extraordinare. Și într-un fel sau altul, cred că acesta este punctul de inflexiune în care ne aflăm, acela în care ne dăm seama că tehnologia este parte din viața noastră și avem această așteptare de la un progres al societății într-un parteneriat cu aceste companii care se poate să explice situații de genul ăsta, se poate să fie accountable, să fie responsabile față de deciziile pe care le iau. Astăzi este mai mult bună credință pe care o avem și speranța că ele ne vor proteja ca și cetățeni decât, să spunem, vreo modalitate tangibilă de verificare a acestor decizii algoritmice. Acum, nu înseamnă că lucrurile sunt neapărat rele cu cookie-urile. De pildă, eu am ales un serviciu de streaming de muzică exact pentru că îmi prezicea foarte bine ceea ce îmi place și îmi dădea noutățile muzicale și stea mult mai bine decât alte servicii de streaming. Adică, există și un factor pozitiv în cum să spun eu, în urmărirea preferințelor pe care le ai. Fără îndoială și nu, încă o dată, nu aș vrea să fiu tot timpul într-un mod adversarial. Sunt cu adevărat bucuros că trăiesc aceste vremuri în care deciziile și preferințele mele sunt augmentate de tehnologie. Și fără îndoială, cartea nu își dorește în vreun fel să infirme beneficiile majore de procesarea unui volum mult mai mare de informații. Acest sistem de recomandări te ajută să explorezi un spațiu muzical, literar, mult, mult mai mare și să obții recomandări care să-ți scurteze căutarea. Recomandări de produse economice, când cumperi online, de muzică și așa mai departe. Și astea sunt lucruri reale și cred că nu trebuie să ne îndepărtăm de aceste beneficii. Problema este că aceasta ne construiește și niște intuiții legate de puterea acestor recomandări pe care le aplicăm în anumite sectoare ale societății în care regulile sunt foarte diferite. Nu este o problemă când Amazonul îmi recomandă un produs de care eu nu am nevoie. Îl voi ignora, voi merge mai departe. Dar este foarte problematic în momentul în care un sistem folosit în justiția americană menit să evalueze gradul de riscul de recidivă al unui cetățean îi refuză eliberarea condiționată. Și astfel de investigații făcute de ProPublica, spre exemplu un ONG de mare anvergură din Statele Unite, au demonstrat o discriminare, în primul rând rasială, de proporții masive. Pentru că în mare parte aceste decizii algoritmice se bazează pe o etapă de antrenament pe date din trecut. Și ne place foarte mult să ne considerăm persoane morale și integre și să nu ne uităm cum gândeam acum 10 ani. Din multe puncte de vedere, societatea progresează. Acești algoritmi progresează mult mai încet pentru că ei sunt de multe ori antrenați pe comportamente sexiste, rasiste și așa mai departe, pe care noi astăzi nu le mai acceptăm cu înțelepciunea comună, dar care le vom vedea replicate în momentul când algoritmii vor fi antrenați pe seturi masive de date de multe ori ce vin dintr-o altă societate. De multe ori ele nu sunt intenționate sau ele sunt niște produse imperfecte. De pildă, o jurnalistă și-a făcut un profil pe Lensa, ea fiind, având și o origine asiatică, avatarurile care i-au fost create, un sfert din avatarurile create, erau aproape porno, spune ea. Și a analizat lucrul ăsta și pentru că internetul
are o mulțime de astfel de stereotipuri cu și atunci programul respectiv de algoritm a preluat informația de pe internet și a reprezentat algoritmul în felul ăsta. Adică e vorba de o întărire a stereotipurilor. Adică algoritmii ar trebui să nu prelungească stereotipurile existente deja. Dar se produce, dumneavoastră aveți o, spuneți undeva că au o forță conservatoare acești algoritmi. Când vorbim de zona aceasta de pasiuni și preferințe, cred că costurile sunt foarte mici și putem să vorbim despre lensa. Totuși, eu aș încerca să discutăm despre oportunitatea folosirii acestor decizii de multe ori conservatoare, algoritmice, care pot să eșueze în situații în care norma justiției occidentale este mai degrabă să scape 10 oameni vinovați nepedepsiți decât să pedepsești un om nevinovat. Algoritmii aceștia pedepsesc oameni nevinovați. Avem săptămâna trecută un incident în care o persoană de culoare a fost oprit și arestat pentru 48 de ore de către poliția americană doar pe baza unei identificări faciale, deși avea cu 25 de kilograme mai mult, nu fusese niciodată în statul în care se comisese infracțiunea. Deci avem această automatizare a deciziilor de investigație și de acuzație, da? Și am avut norocul ca, cum să spun, să poată să demonstreze că persoana respectivă nu fusese în statul în care s-a comis infracțiunea și în continuare a fost o disrupere masivă a vieții acestei persoane pentru că a fost scos de la muncă. Statele Unite funcționează foarte diferit. Deci aceste sisteme de recomandări ajunse să fie aplicate în justiție ajung să aibă costuri mult mai mari. Revenind totuși la Lensa, trebuie să vorbim, e adevărat că sunt conservatoare, de ce este normalitatea? Pentru că, într-adevăr, aceste modele de inteligență artificială reușesc să identifice corelațiile, pattern-urile, modelele. Da? Și de multe ori, realitatea este un pic diferită de ceea ce ne-am dorit noi să facem. Da? Realitatea este că majoritatea cetățenilor mănâncă la McDonald's, majoritatea cetățenilor fac o sumedenie de lucruri. Și extrase aceste comportamente reale, dar dominante, creează normalitatea obiectivă. Dar realitatea este că de multe ori în societate noi avem o altă aspirație. Chiar dacă mulți dintre noi mâncăm la McDonald's, nu vrem să spunem că este normal să mănânci la McDonald's. Și această decuplare dintre ce se întâmplă zi de zi și ce credem că este normalitatea, chiar dacă acea normalitate nu este exersată, este ceea ce, cred, duce societatea înainte. Din păcate, acești algoritmi sunt o oglindă adevărată și s-ar putea ca această oglindă adevărată să întârzie un progres către niște comportamente etice în interesul nostru ca și indivizi sau ca societăți. Dumneavoastră spuneți că nu e vorba numai de stereotipuri, ci spuneți de pildă că algoritmii YouTube și Facebook joacă un rol important în radicalizarea algoritmică și de polarizare politică a publicului, precum și în circulația extinsă a știrilor false. Adică însă sistemul acesta algoritmic determină ca efect secundar sau pervers, eu știu, nu neapărat că asta e intenția uneori, alteori poate chiar asta e intenția, să o polarizare politică. Cum argumentați lucrul acesta? O să mă bazez pe oameni cu mai multă experiență. Articolul cel mai important din anul 2022 pentru mine a fost articolul din The Atlantic al lui Jonathan Haidt, cu un titlu foarte incisiv. Tehnologia ne face structural mai stupizi, mai proști. Ceea ce, fără îndoială, pare un clickbait. Jonathan Haidt este un psiholog cu foarte multă experiență clinică și, până la urmă, el ce argumentează este că această spargere în bule prin tehnologie, din păcate, are un efect nestudiat până acum. Faptul că nu mai ajungem să avem conversații între cele două, să zicem, părți ale eșichierului politic, între o stângă și o dreaptă,
avem în bule și de multe ori în cadrul bulei există tendința de înlăturare a celor de la mijloc, celor care sunt într-adevăr în zona ta de ideologie, dar care fac apel către un mijloc. În momentul acesta, ceea ce se întâmplă, adesea cei care fac apel la un soi de conviețuire, o conviețuire la mijloc, sunt eliminați, ceea ce duce la o îndepărtare și mai mare și radicalizarea argumentelor ce nu mai sunt în niciun fel puse la încercare. Argumentele sunt pur și simplu afirmate, iar bulele se construiesc pe afinități, nu pe procese. Știm foarte bine, rolul științei și valoarea științei nu stă în concluziile pe care aceasta le oferă, ci prin procesul, prin metodologia prin care ipoteze ajung să fie validate de o metodologie și apoi replicabile. Toate acestea, până la urmă, ajung să cadă într-un plan secund și mi-a plăcut foarte mult cartea lui Steven Pinker, care trage un semnal de alarmă. Vorbim în ziua de astăzi foarte mult despre inechitatea economică. Suntem în buza unei crize economice. Da? Mai puțin discutăm, mai ales după 2 ani de pandemie, de inechitatea de raționalitate. Pentru că pandemia, dincolo de toate crizele pe care le-a dus, a dus un soi de narațiuni conspiraționiste pe o scală globală pe care noi l-am tratat mai degrabă ca o sursă de amuzament, în loc să o tratăm ca o sursă de îngrijorare. Când suntem într-o țară în care 40% din concetățeni s-au vaccinat și când avem niște narațiuni de un absurd fără precedent. Pentru că din ce argumentează Steven Pinker este faptul că avem instituții din ce în ce mai eficiente în generarea de știință și avem zone mai largi al societății incapabile să poată procesa rezultatele acestor centre de știință. Și știința trebuie creată pentru societate, nu trebuie creată doar pentru notorietate, faimă și articole pe care să le poți publica. Iar această decuplare a fost incredibil de dureroasă, mai ales în pandemie, în care am văzut incendiate antene de 5G, am văzut demonizarea lui Bill Gates într-o logică și am avut discuții de acest tip în România autentică cu oameni convinși. Nu este, din păcate, deloc amuzant, convinși că există această monitorizare continuă prin vaccin. Un incident real, în care vorbim cu niște lucrători din zona de construcții. Mă întreabă, ai făcut testul cu moneda? Ce test cu moneda? Păi, nu ți-ai pus moneda pe locul în care ți-ai vaccinat și să vezi că este magnetic? Era vară, suflec mâneca, te rog, pune moneda. Pune moneda, moneda cade. Respectivul era înconjurat de încă 3 prieteni, era un grup de constructori și ei zic, uite-te, dar la mine stă moneda. Moment în care îmi pare rău, o spun, replica mea a fost, când ai făcut ultima oară duș? Ca să vezi, moneda nu este magnetică dacă îți faci duș o dată pe zi. După care i-am cerut respectivului constructor telefonul mobil și l-am întrebat. Știi că ai fost în Iași acum 2 zile. Cum știi că am fost în Iași 2 zile? Pentru că Google Maps-ul are o modalitate de monitorizare continuă a fiecăruia dintre noi, mult mai eficientă decât ar trebui să facem o nanotehnologie capabilă să fie injectată subcutanat, care să monitorizeze pentru niște interese oculte. Dar o parte importantă a populației din România a preferat acest narativ absurd, fără să înțeleagă nivelul real de monitorizare pe care tehnologia pe care eu o folosesc, marea majoritate a cetățenilor României, au un smartphone. Un smartphone adesea conectat la Google, la Apple, care face o formă de monitorizare mult mai precisă decât toate scenariile imputate lui Bill Gates. În mod absurd, bineînțeles, dar totuși, aceste lumi nu s-au putut întâlni, nu s-au putut concilia, iar soluția, îmi pare rău, trebuie să o admitem, soluția acestei pandemii a fost una neștiințifică. Agree to disagree. Noi nu am putut, pentru prima oară în istoria umanității, să convergem la opinie social acceptată. A fost
ok, avem cetățeni mulți, da, 10% ale populației, care nu pot înțelege ce înseamnă vaccin de gripă. Și vom accepta acest lucru ca de netrecut. Ești un, să zic așa, un apărător al GDPR-ului și al nevoii de legislație în domeniul datelor personale. Nu știu, eu aș spune așa, la o primă vedere, că poate GDPR-ul e și un fel de protecționism al firmelor europene de IT, de date, față de firmele chinezești sau americane. Tu crezi că este vorba de un protecționism de alt tip? Că în felul ăsta sunt protejate firmele, startup-urile, firmele mai mici. De ce ar crește GDPR-ul competiția în acest domeniu? Din fericire, mi-am luat mai mult timp să mă uit atât de la ipotezele care au condus la acest cadru legislativ, care pornesc de la experiențe personale. Și de multe ori discuția se oprește la nivelul cetățeanului, care nu este un nivel rău. Cred că este nevoie de o reechilibrare a intereselor cetățenilor în discuția cu mari companii, adesea cu o putere enormă în piață. Pieți oligopoliste, chiar monopoliste. Da? Dar dincolo de nevoile cetățeanului, nevoile cetățeanului de a fi uitat, asta este de fapt sămânța de la care a plecat GDPR-ul, persoane care au comis un derapaj și care, datorită naturii persistente a informației digitale, ajung să plătească un cost pe întreaga viață. Deși ei, din punct de vedere al societății, și-au ispășit pedeapsa cu încarcerare, cu amendă și așa mai departe. Dar acest bagaj de vinovăție pe care să-l cari pe întreaga viață, până la urmă sunt mulți care susțin că umanitatea este puterea noastră de a uita. Fără a reuși să uităm, inclusiv greșeli, și personale și a celor din jurul nostru, nu mai suntem oameni. Iar tehnologia, din păcate, la modul cum ea a fost construită înainte de GDPR, făcea uitarea imposibilă. Am adus această cerință de umanitate în cadrul soluțiilor tehnologice. Dar modul cum ea s-a maturizat a fost, din punctul meu de vedere, surpriza plăcută a unei mod deliberativ european, care și-a dat seama că este mai mult decât doar despre umanizarea tehnologiei și și-a dat seama că ne îndreptăm într-o nouă economie, o economie a datelor masive. Dacă în 2010 o singură companie de tehnologie se afla în primele 20 de mari companii ale lumii, Microsoft era singura companie care se bătea în 2010 cu companii de petrol, gaz, resurse naturale. Astăzi mai există o singură companie în primele 10 companii ale lumii care să nu fie de tehnologie. Este compania de stat a Arabiei Saudite. Toate celelalte 9 sunt mari giganți de tehnologie, a căror principală resursă sunt aceste date personale. Și aceasta a fost viziunea pe care Uniunea Europeană a realizat-o în 2015, când a fost plămădit acest cadru legislativ. El intră în 2018 în funcțiune, dar politicienii europeni au înțeles că pentru o economie în care valoarea centrală nu o să mai fie petrolul, știu că suntem acum într-o reevaluare a petrolului datorită conflictului din Ucraina, războiului atroce ce se întâmplă, dar sperăm că este o etapă tranzitorie și vom reveni într-o etapă în care datele vor fi mai importante decât petrolul. Și în această societate trebuie să ne dăm seama că acumularea masivă pe care aceste platforme o au de date personale în perpetuitate face imposibilă apariția competiției, apariția disrupării. Iar modul cum a fost construit GDPR-ul a fost construit sub ceea ce se numește European Digital Single Market, o viziune a unei piețe unice digitale europene, a cărei principală caracteristică trebuie să fie conservarea competitivității. Capacitatea unor companii înființate în anul 2023 de a concura pe nișe, pe mici secțiuni, chiar cu Google. Dacă în America tu te duci în fața investitorilor și spui, știi cum este Waze-ul? Da, vreau să fac un Waze. Toată lumea râde de tine, pentru că nu este posibil astăzi să faci astfel de propune. Bineînțeles că nu faci chiar asta, faci, nu știu, un Waze pentru un anumit
o anumită nișă. Dar viziunea europeană este una în care îngrijorarea față de piețile acestea oligopoliste, în care avem foarte puțini actori, cu o putere masivă și care se bazează pe date personale, să impună, în primul rând, nevoia de a, nu de a primi consimțământul, ci de a spune pentru ce colectezi aceste date. Pentru că Google colectează astăzi date pe care nu știm cum le va folosi peste 30 de ani, în absența GDPR-ului. Iar validarea GDPR-ului nu ține doar de această polemică pe care noi avem ca cetățeni europeni. Ține de replicarea pe care acesta a avut. Nu vorbim doar de numeroasele țări din lume, de la Brazilia la China, dar inclusiv în 35 din cele 50 de state din Statele Unite există legislație, da, cea mai importantă fiind în California, care adesea merge mai departe decât GDPR. Și toate lucrurile acestea, ca să îl punem într-un context istoric, s-a întâmplat într-un moment oportun. A fost un moment de slăbiciune a mediului politic american, care adesea este foarte aliniat cu interesele companiilor, cu interesele economice americane. Este vorba de un an 2018, un an dominat de Trump, un politician atipic, care și-a pus interesele personale mai presus decât interesele economice ale întregii țări. Eu nu cred că Uniunea Europeană ar fi putut, la presiunea de lobby american, să construiască un cadru legislativ până la urmă împotriva marilor companii americane, pentru că asta este până la urmă GDPR-ul, în absența conflictului intern între politica americană dominată de Donald Trump și marile companii de tehnologie care domină astăzi produsele pe care le folosim.